explicație pe care o asociez cu ce știu de mai mulți ani din lecturile mele și din documente secrete. Există un plan al așa numitei oculte mondiale de diminuare a populației României. Deranjează foarte tare că aici, la gurile Dunării, e un popor de peste 20 de milioane de locuitori. Întâi s-a încercat să se umble pe harta geografică a acestei țări. Am fost și noi pe aici, în arena de luptă, și nu i-am lăsat să sfâșie teritorial țara. Au văzut că nu ține figura asta și au început să amputeze din populație. Iată că circa 4 milioane de români au dispărut din țară, sunt la muncă în străinătate. Se preconizează că în următorii ani să mai dispară 4 milioane de români. Să dea Dumnezeu să nu ajungem în această stare de leșin și de catastrofă națională. Vreau să spun ceva care nu a prea fost sesizat. Până acum nimeni nu a pus degetul pe rană, că nu se mai poate vorbi de punctul pe i, ci de degetul pe rană, că e dureros. Auzim pe cei doi străini care conduc medicina românească. Un notar maghiar, Cechia Atila, și un medic palestinian. Am toată stima față de nepotul lui Yasser Arafat, am înțeles că e nepotul lui, Raed Arafat. Măi, fraților, dar a murit sămânța medicilor din România, am dat mari savanți umanității. Acum nu e bine ce faceți voi, că mințiți populația în față. Și dacă mă lași un minut, îți voi spune ce nu vrea să se remarce, nu se dorește să se remarce. Se spune că sistemul medical și spitalele nu sunt performante. În ce țară din lume spitalele sunt rentabile medical? În ce țară produc bani? Nu produc. Pentru că medicina nu produce, are altă valori. Trebuie să se produce sănătate, forță de muncă, speranță de viață. 67 de spitale închise deocamdată. E mai rău ca pe timp de război. Să ne lămurim cu toții. Se aplică faza finală a planului de exterminare a poporului român. Se dorește să se transfere o altă populație din altă zonă a lumii aici. Eu știu despre ce vorbesc, dar există o populație undeva care nu mai are loc de întors acolo, că e zi și noapte război și dorește să se mute aici. Și ne dislocă pe noi și ne bagă în pământ. Iată de ce e pe viață și pe moarte. Apărați-vă viețile, ale voastre, ale copiilor.